Salutare tuturor și bine ați revenit din nou pe canalul meu. În această zi ne aflăm în grădina părinților mei, vom face bulion, vom culege roșiile, după care vă voi explica pas cu pas cum trebuie să facem bulionul pe nătrul la iarnă. Uitați ce frumoase sunt, coapte. Au un total alt gust, desigur, ca cele de la magazin. Superbe. Ce-i drept, eu sunt o persoană care iubește foarte mult roșiile și în momentul în care voi avea propria mea casă, cu siguranță voi planta roșii. Odată ce am terminat de cules toate roșiile care au fost coapte, următorul pas este să le spăl în mai multe ape, după care voi scoate cotorul, partea aceasta de sus, și în cazul în care, spre exemplu, au și în partea de jos, voi tăia și această bucățică, iar mai apoi fiecare roșie în parte o voi tăia în mai multe bucăți, cum ar fi, spre exemplu, roșia aceasta, o voi tăia în 4 sau 6 bucăți, cam așa. Astea mici le voi tăia în 2 doar. Că tot locuiesc la casă, mi-am pregătit aici roșiile. Primul lighean în care voi spăla, al doilea, al treilea și aici le voi pune la final. Am terminat de tăiat roșiile. În continuare stoarcem roșiile prin acest aparat. Aici cad cojile și acolo sucul. Cojile le pun aici, deoarece le voi mai da prin mașină de 2 ori, iar sucul de roșii în această oală mare. M-am apucat de spălat între timp și sticlele pe care le voi pune la scurs acolo. Trebuie să fie scurse foarte bine de apă atunci când pun bulionul în ele. Când faceți bulion va fi un adevărat dezastru. Însă am terminat, iar acum îl voi pune la fiert, la foc încet, pe aragaz. Flacoanele sunt spălate și puse la scurs. Bulionul fierbe. Din când în când mai amestec. L-am pus să fiarbă la foc mic și trebuie să scadă cam 3 degete. Cam așa. După care îl voi pune la răcit. După ce a fiert cam 45 de minute, am adăugat o lingură de zahăr și o lingură de sare, însă să aveți grijă ca sarea să nu fie iodată. Iar apoi amestecați bine și înainte cu 5 minute ca bulionul să fie gata, vom adăuga și 2 conservante. Să citiți cum trebuie să îl folosiți. Conținutul unui plic se dizolvă în zeama fierbinte, care se toarnă apoi peste legumele așezate și se mai amestecă, după care leși 5 sau 10 minute. Eu voi adăuga 2 plicuri, deoarece am mai mult bulion. În funcție de câți litri aveți de conținut de zeamă, de legume, veți adăuga câte plicuri va fi nevoie. Eu voi adăuga 2. Am adăugat într-un bol conținutul de bulion cald. Pun 2 plicuri de conservant. Amestec foarte bine, după care îl adaug înapoi peste întreg conținutul. Amestec foarte bine tot conținutul de bulion din oală, după care îl mai las să fiarbă alternat încă 10 minute. Bulionul a scăzut, iar acum vom adăuga și conservantul. Am amestecat bine conservantul cu conținutul cald de bulion. Îl adaug peste restul conținutului din oală și amestecăm foarte bine, încet, în întreg conținutul din oală și îl voi mai lăsa să fiarbă pe nătru încă 10 minute. După care voi opri și îl voi lăsa să se răcească înainte de a-l pune în sticlă. După ce bulionul s-a răcit, am pregătit un polonic, un tolcer și punem în sticlă. Am scris cu un marker pe sticlă că este bulion, ca să știu, după care sigilăm foarte bine sticla.
Iar bulionul este gata. Mi-au ieșit 11 litri jumătate. Sper că v-a plăcut și această rețetă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare și ne vedem săptămâna viitoare cu un alt video. V-am pupat! Pa, pa!